Iniesta execută cornerul. Greu de bătut însă apărarea înaltă a lui Manchester United. Pe sus contraatacul diavolilor. Sunt doi fotbaliști. Pasa vine pentru Ashley Young. Young și 1-0 marchează Nani și nu Ashley Young. Este golul portughezului Nani, 1-0 pentru Manchester United în fața Barcelonei. Un contraatac fulger plecat după cornerul Barței. Poziție regulamentară se afla Nani. Pasa a venit de la Welbeck. Șutul lui Thiago Alcantara. Gol superb, încă un gol marcat de Thiago Alcantara. Ce formă arată acest jucător și ce goluri marchează. O colecție impresionantă, aș spune, de bijuterii pentru Thiago Alcantara. Super gol în finala campionatului european, super gol cu Bayern München. O reușită magnifică și acum. Fără reacție, David De Gea pur și simplu însoțește cu privirea drumul spre plasa porții al mingii. Iată însă un contraatac din nou pentru Manchester United. Michael Owen. Gol Michael Owen. Cred că a atins mingea de 2 sau de 3 ori de când a intrat pe teren, dar știe să profite de orice eroare a adversarilor. Michael Owen, un atacant care a făcut istorie în fotbalul european, o carieră măcinată însă de accidentări. Îl execută elegant pe Victor Valdez. Michael Owen